Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la prognoza meteo. Vremea va fi caldă pentru această perioadă a anului, cerul va fi temporar noros și pe arii relativ extinse va ploua. Vântul va sufla de la slab la moderat cu intensificări temporare în cursul zilei. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 14 și 17 grade, iar cele minime între 5 și 8 grade. Pentru municipiul Zalău, Administrația Națională de Meteorologie a prognozat o zi instabilă, unde maxima a ajuns la 15 grade în miezul zilei, iar la noapte minima se va opri în jurul valorii de 6 grade. Mâine meteorologii anunță vreme rece și precipitații în cele patru orașe ale județului Sălaj. În Șimleu, Silvaniei, temperatura maximă va ajunge la 8 grade în miezul zilei, iar noaptea minima va scădea la 2 grade. Temperaturi asemănătoare vom avea și în municipiul Zalău, unde, potrivit Administrației Naționale de Meteorologie, maximele vor atinge 8 grade în miezul zilei, iar minima va coborî la 2 grade. La fel va fi și în Jibou și Cehul Silvaniei, unde maximele vor atinge 8 grade ziua, iar noaptea temperaturile minime vor scădea la 2 grade. În zilele care urmează, vremea dă semne de îmbunătățire. Temperaturile maxime se vor situa în jurul valorii de 12 grade Celsius. Marți maxima va atinge 8 grade în timpul zilei, iar noaptea minima va scădea la 2 grade. În cursul zilei de miercuri, meteorologia anunță vreme asemănătoare. Maxima va ajunge la 10 grade în miezul zilei, iar minima se va opri în jurul valorii de 3 grade. Joi maxima se va situa în jurul valorii de 12 grade, iar noaptea temperatura minimă va coborî la 4 grade. Sunt Diana Pop și vă aștept și la următorul buletin informativ cu noi informații despre vreme. Mai multe detalii legate de prognoza meteo puteți găsi însă și pe site-ul nostru www.salajanul.ro. La revedere!